Salut! Asta al doilea meu video pe acest canal și acum vom reacționa la, uitați, Five Gang, Coco, oficial video, noul piesa Five Gang. Da, s-a lăsat acum câtva timp, mult. Eu n-am ascultat-o, deci o să fie wow pentru mine și azi nu mai mergem și să băgăm aici. Haide. Ok, iar Death Squeak, cred că azi o să folosesc mai la toate muzicile lor, da, Squeak. Sună bine și am mai folosit-o și, știți, la Munteanu, la dublu. Da, poate domnul. De ce ești poți să omorât? Când mă vezi te uiți urât, îți bagi unghia. Acum îmi place, v-am zis, n-am ascultat-o și poți să fie o sezonție nouă pentru mine. Inul s-a coborât, aseară m-am omorât. N-am timp de păzeară, făjeară, ce am eu în cap nu se învață la școală. Ok, aici am observat că Shelly și Gami sunt polițiști. Și Shelly cântă și Gami stă și uită. Nu știu la ce se uite, dar nu știu ce. Te pup. Da, am înțeles. O seară. Da, eu sunt ăla. Shelly controlează zona. Boară pe mine, zici că sunt corona. Pe mine zici că sunt corona. Băi, n-are cap de corona, dar zice el că e corona. Faceți doar eu am parola. Copiii mei, eu sunt. Deci, face așa la... Știți, la aeroport. Ok, și aici avem un copil. Bona. Sunt originalul, voi sunteți doar clona. Opa, cine a venit? Tasu. Lorex Daytona. Mamă, ce pumn ne-a dat. Hai să continuăm. Nu am somn, am filme în cap, sunt loco. Știi că nu fac lei, eu fac coco. Anul ăsta tot a meu e soto. Buzunarul plin, banii vin la mine pronto. Coco, fac eu fac coco. Bă, eu nu înțeleg ce zice și el aici, dar cred că din piesă. Fac eu fac coco. Fac eu fac coco. Aici, ați auzit? Ia. Cred că ai zis că e vocea lui Exploit X. Și, da. Ia. Și aici sunt pe un iaht. Fac eu fac coco. Fac eu fac coco. Fac eu fac coco. Am spate tam și față. Mi-e dor să-mi iau o vacanță. Mamă, ce bine o dă pe Inuțu. E nicio aroganță, dar știi că am prea multă prestanță. Tic-tac-tac, tiki-tac-ta, bum-bum, bam-bam. Tiki-tac-ta, bum-tam-tam. Nu împart sosul cu nimeni, vrei ceva, n-am. Mă simt ca în GTA, da, am dat. Simt cam GTA, da. M-am scos, pe cad de jos, ăștia râdeau, acum o dau la întors. În conturi am valute, norocul scris în frunte. Haterii să discute, fratele poți rupe. Nu am somn, am Aici am tot Mădălin. Da, eu nu înțeleg care e refrenul ăla, că și-o fac Coco cu Shelly sau ăsta lui Mădălin. în cap, sunt loco. Știi că nu fac lei, eu fac coco. Anul ăsta tot a meu e soto. Buzunarul plin, banii vin la mine pronto. Până acum îmi place muzica, mai avem câteva minute. Fac coco, fac eu fac coco. Fac eu fac coco. Coco. Fac eu fac coco. Deci, încă ăsta acolo și se uită cum ăștia cântă. Ok. Eu fac coco. Fac eu fac coco. Auzi, mă, vine Gami acum. Mă mișc, finuț, produc
bănuți. Ok, nu-i rău, să vedem mai departe. Mă vezi, saluți, știu că pe ascuns mă asculti. Noroc, strănuți, intru în ei sunt toți pierduți. Când gamii le dă sin, se fac nevăzuți. Că fac ce vreau, permit. Gami e pimp, tu ești un simp. Încă n-ai plecat, Gami a ajuns la timp. Despre Oh, dă Gami, nu zic nu, dar e așa. Și bun și rău. mine mănânci, bon apetit. Nu am somn, am filme în cap, sunt loco. Știi că nu fac lei, eu fac coco. Stai puțin, mi s-a părut mie sau Diana când ora chisă. Nu, cred că s-a văzut. Anul ăsta tot a meu e soto. Plin banii, vin la mine pronto. Coco, faci eu fac coco. Faci eu fac coco. Faci eu fac coco. Coco, faci eu fac coco. Faci eu fac coco. Faci eu fac coco. Da, s-a vopsit în cap. Acum hai să ascultă pe Diei. O fac constant, flow avansat. În five gang am intrat și am rupt imediat. Banii pe carte, am știut din start. Din ziua întâi am spart. De cum am intrat, i-am pus la tocate. Cum a văzut, deja m-a studiat. Sunt de invidiat, ia unicat. Nu dai cu ai making-ul, e blindat. Vă pup, coco. Oh, ia zi, bă. Faci eu fac coco. Stai, a scos noi mărci. Faci eu fac coco. Faci eu fac coco. Bă, mi-a plăcut foarte mult muzica. Deci, da. Acum sper să îmi dați idei în comentarii la ce să mai reacționez. Și da, o să citesc pe toate. Și da, cam atât a fost video. Pa, pa. Ne vedem altă dată.